Doamne, izvorul iubirii și al milostivirii, îți închin această rugăciune pentru ocrotirea unchiului meu, o ființă dragă și prețioasă în viața mea. Cu umilință și credință, te rog să-l ocrotești și să-l binecuvântezi în fiecare zi. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru darul neprețuit oferit mie prin existența unchiul meu, care este o sursă de înțelepciune, încurajare și sprijin pentru mine. El este o binecuvântare divină și un reazăm pentru viața mea, de aceea te rog să-l însoțești mereu cu prezența ta divină și să-l ocrotești de orice primejdie și necaz. Te rog, Doamne, să-i acorzi unchiului meu sănătate și putere pentru a face față tuturor încercărilor și greutăților vieții. Te rog să-l cuprinzi sub vălul harului tău vindecător și să-l păzești de orice boală sau suferință. Fie ca fiecare bătaie a pulsului să-l facă să simtă prezența ta liniștitoare alături de el, care să-l umple cu vitalitate și energie pentru a-și îndeplini misiunea în viață. Te rog, Doamne, să-i dăruiești unchiului meu înțelepciunea și înțelegerea ta divină. Să-i luminezi mintea și inima și să-l îndrumi pe calea dreaptă. Ajută-l să ia decizii înțelepte și să-și găsească fericirea și împlinirea în voia ta. Te rog, Doamne, să-l binecuvântezi pe unchiul meu încărcându-i inima și sufletul cu bucurie și pace. Te rog să-l însoțești în fiecare zi a vieții sale și să-i oferi liniștea sufletească de care are nevoie. Fie ca fiecare zi a sa să fie plină de harul și binecuvântarea ta și să-i aducă împlinire și satisfacție în viață. Te rog, Doamne, să-l ajuți pe unchiul meu să înfrunte provocările și greutățile vieții cu încredere și demnitate. Te rog, întărește-le în timpul încercărilor la care îl supun greutățile vieții și ridică-le în momentele de slăbiciune. Ajută-l să rămână puternic și statornic în credința sa, găsind veșnic un sprijin în tine. Te rog, Doamne, să-i dăruiești unchiului meu iubire și generozitate. Să-l înveți să ierte și să-și ofere ajutorul celor din jurul său. Fie ca fiecare gest al său de bunătate să fie răsplătit cu binecuvântarea ta, aducându-i pace și armonie în viață. Îți mulțumesc, Doamne, pentru darul neprețuit oferit mie prin existența unchiul meu, cât și pentru harul și binecuvântarea ta, revărsate continuu asupra lui. Te rog să-l acoperi mereu cu dragostea și protecția ta și să-l conduci pe calea cea dreaptă. Invocând tău, Iisuse Hristoase, îți încredințez viața unchiului meu, mărturisindu-ți toată dragostea și recunoștința mea. Amin.